Ce ai desenat acolo? Can you make a head? Yes. Okay, let's draw a head. Okay, and now we must... And the face. Okay. Hai și acum desenează tot ce-i trebuie. Ghitu? Nu vrei? Hai că nu mai ai loc. Da, te uiți la ce faci? Hai să facem o față. Uite acolo, ai desenat cercul. Acum pune ochi, nas, gură, ce-i trebuie. Haide, vrei? Deci nu mai, gata, ajunge, stop, lasă asta. Uite, hai să facem aici o față. Ghitu, hai te rog frumos, pune ochi, nas și gură, să vedem cum arată. Ia te rog, fă o față de om. A happy face. Hai să facem o happy face, vrei? Hai, uite aici, te rog. O inimă, A heart, yes, a heart. Dar nu mișca, nu trebuie să miști forma. Dar ține bine să nu se miște deloc. Așa. Uite, împrăștie degețelele așa. Uite, ține așa și atunci nu se mișcă. Mișcă degetele, mai multe degete. Ei, stop. I-am luat mâna. Ține-o tu. Ghetu, dar hai fă-mi și mie o față frumoasă, vrei? Bravo, da, hai să vedem și un copil. Ia fă un băiețel. Ia desenează un băiețel sau o fetiță. Ce faci? Un băiețel sau o fetiță aici? Fată. Ia fă tu fata. Ia să vedem. Cum faci tu fata? The girl. Let's see the girl. Îi faci ochii? Limba în gură. A girl, yes, ok. Și are ochi? Nas, gură, ceva? Hai că eu nu văd nimic, nu înțeleg nimic din desenul tău, Ghituca. Ce ai făcut acolo? Ai scris?